ți se împotrivea până la absolut, te duceai și te înscriai în audiență la cineva care era mai mare și îi spuneai în cazul tău. Și ăla punea mâna pe telefon, nu mai trebuia să umbli tu prin tribunale ca să pierzi un an și jumătate sau cinci să-ți treacă toate chefurile și toate astea și după asta te lași tu pe drum, nu. Ăla punea mâna pe telefon, forma un număr, suna și întreba, ai ceva cu domnul Coman personal? Nu. Pe atunci te rog frumos să semnezi cererea și să încerci să nu se mai repete lucrul ăsta. Ăla semna cererea și era totul în regulă. Aveai la cine să te duci. Când a decis Dumnezeu să mă ajute pe mine și a decis Dumnezeu să te ajute pe tine, a decis să nu se protejeze, ci orice om să poată să meargă la El să plângă. Orice om să meargă la El să-L roage. Orice om cu mintea Lui cât îl duce să poată să meargă la El să-L deranjeze. Și uitați ce frumos zice aici. Un lucru cer de la Domnul și îl doresc fierbinte. Adică Dumnezeu poruncește să fie notate aceste cuvinte ca să se vadă că omul poate merge la Dumnezeu să-i spună ce vrea. Să-i spună ce-l doare. Să-i spună ce și-ar dori. Să-i spună ce-ar vrea să aibă. Și apoi Dumnezeu să decidă. Cu mai multe săptămâni în urmă, sau fie o lună și ceva, vă aduceți aminte, când am vorbit ceva despre rugăciune și am zis că noi ne rugăm ca să-i zicem la Dumnezeu să știe. Și apoi El va decide ce face. Pentru că El ne vede, El ne cunoaște. El vede un pic mai departe decât noi. El are o pedagogie a formării noastre ca oameni. Noi nu înțelegem întotdeauna lucrul acesta. Dar Dumnezeu înțelege. Cred că l-am povestit la frații de la NAS, dar nu mai știu. Așa, în curajul meu, curaj de om prost, am făcut foarte multe lucruri în viață. Și într-o dimineață când m-am trezit, așa eram de vreo 20 ceva de ani, m-am trezit cu gândul că începând de astăzi sunt constructor. Exact așa s-a întâmplat în viața mea. Și m-am apucat să construiesc lângă casa noastră, o casă. Am construit-o frumos, i-am pus grinzi, am pus căpriorii, tot în sfârșit, dar acoperișul era în două ape. Și m-am gândit eu că trebuie să fac ceva să fie și mai frumos, să vedem așa, ca un graj din două ape. Și m-am gândit să-i fac o ieșire așa din acoperiș spre curte, care să fie foarte frumoasă, să dea o altă notă clădirii. Și i-am făcut ieșirea aceea cu niște căpriori așa, adică era aproape spre drept, nu erau foarte în picioare căpriori. Și m-am tot uitat de așa și m-am gândit că s-ar putea ca acești căpriori să se lase vreun pic. Și am tăiat niște capete de lețuri pe care le-am pus așa și am bătut un piron sus și unul jos, nu zic, e clar. Și vine pe la noi pe acasă în vizită fratele tatălui meu, din Moisei. Și se uită la ce am făcut, zice, foarte frumos, bă, interesant. Dar unde ai învățat meserie? Păi, m-am trezit și eu dimineața așa, am zis că de-aia sunt constructor. Dar zice, vezi că acolo la căpriorii aia, bucățile alea de lemne le-ai pus pe margine și ai bătut cuie. La iarnă, când ninge și se pune zăpada, acoperișul se lasă, cuiele se smulg, chiar dacă smar și s-ar putea să ți se lase cu totul, nu știu. Zice, lemnele alea trebuie să le bași sub căprior și atunci n-are cum să plece de acolo. Eu în gândul meu mă umfla râsul, cum să scoate zăpada cuie de 150 care am bătut de acolo. Zic, săracul e bătrân, nu-l duce mintea foarte mult. Eu sunt constructor. Eu multe din astea am pățit. Cu oamenii bătrâni. De asta am învățat să respect oamenii bătrâni, cam prea târziu. El a plecat în treaba lui. Era vară, frumos. Mă rog, în sfârșit, mai lucram, mai făceam acolo pe dinăuntru să terminăm. Și-a venit iarna. Și-a nins.
și s-a pus zăpadă pe acoperiș. Și amândouă chestiile s-au smuls din cuie și că priorii s-au făcut așa. Da. Când am văzut, am zis, mă, cum era în povestea de la școală, cine n-are un bătrân să-și cumpere. Da. Așa este relația noastră cu Dumnezeu. Noi le știm pe toate și le vedem pe toate. El zice și apoi te lasă. El a decis să te ajute și a decis să mă ajute. Și primul lucru care l-a făcut în favoarea mea și în favoarea ta, pentru că El știe de care sunt situațiile mele și ale tale, a fost să-mi creeze mie și ție posibilitatea să-L deranjăm, să-I cerem ceva, să ne rugăm Lui, să-I spunem o plângere. Ne lasă pe 7 miliarde de oameni să-L deranjăm în fiecare zi, exact de câte ori vrem. Zice Domnul Iisus Hristos, pe cel ce vine la mine, cu niciun chip nu-l voi da afară. Așa zice, așa zice. Hai să facem un pas mai departe. Și acum îl deranjează cineva pe Dumnezeu cu următoarea rugăminte sau cerere. Zice, Doamne, vreau să locuiesc toată viața mea în casa Ta. E o cerere ciudată. Cunoașteți pe cineva în Biblie care a făcut cererea asta? Și Dumnezeu i-a ascultat-o? Da, nu Samuel a făcut-o, maica sa. A zis, Doamne, dacă îmi dai un copil, îl duc la casa Ta și vreau ca el să locuiască în casa Ta până va muri. E interesant. Să-L deranjez pe Dumnezeu cu cererea, Doamne, vreau să locuiesc în casa Ta. Noi ne rugăm pentru lucrul acesta, dar poate pui la inimă și această nuanță. Doamne, aș vrea să mă rog pe genunchi în casa aia Ta care încă nu e făcută. Nu? Nu? Mai țineți cont de lucrul ăsta. Sau poate într-o zi așa când ești mai supărat sau mai mohorât sau ceva, zici, Doamne, m-am hotărât, cât e ceasul? 1. Trebuie să mă duc la masă. Doamne, să știi că nu mă duc la masă și până mâine la 1 nu mănânc nimic. Că, dar de ce nu mănânci, mă? Aș vrea și eu să mă rog în casa aia care nu-i făcută. Poate ții cont de... Dacă ai decis să mă ajuți și mi-ai făcut oportunitatea aceasta ca să te deranjez. Vreau să te deranjez cu lucrul ăsta. Bun, asta este, poate să fie o chestie secundară, însă ce aș vrea să rămână în inima mea și în inima ta, este extraordinar ca cineva să-i ceară lui Dumnezeu ca viața să-i fie în casa lui Dumnezeu. Aici în Scriptură este scris o motivație. Pe mine motivația asta m-a descumpănit. Adică m-a descumpănit din perspectiva realității. A decis Dumnezeu să ne ajute și primul gest pe care l-a făcut în sensul acesta a fost că și-a scris pe ușă că primește în audiențe 24 de ore până se termină istoria Pământului. Și după aia, probabil, nu știu.
Și omul acesta, mânat de Duhul lui Dumnezeu, își notează prima cerere, prima suferință. Aș vrea să locuiesc în casa ta. Și acum apare o motivație. Păi de ce vrei să locuiești, mă, în casa mea? Păi vreau să văd cât ești de frumos. Nu vă încurcă pasajul ăsta? Unul, pentru că atunci când omul acesta mergea la cortul întâlnirii, nu îl vedea pe Dumnezeu. A visat să-i facă un templu și după ce feciorul i-a făcut un templu și mergea cineva la templu, nu îl vedea pe Dumnezeu. Dar vedea altceva. Frumusețea lui Dumnezeu. Știți ce e interesant? Poate vă aduceți aminte de la școală că aveam cărți cu diferite poze. Și câteva poze din cărți care mi-au marcat memoria vizuală a fost poza aceea cu răscoala din 1907. Vă aduceți aminte? Erau așa niște țărani cu ochi mari așa și cu ceva haine albe pe ei, toți așa zdrențuite și așa parcă în mișcare. Vă aduceți aminte? Era o poză care nu puteai să scapi de ea, răscoala din 1907. Nu mai știu cine a pictat. Că e o pictură, nu e o poză, nu mai știu cine a pictat-o, mă rog. Și o altă poză care a apărut în cărți, mă rog, poate că și la voi, nu știu, eu așa rețin, era poza cu pictura Giocondei. Mi-a rămas așa întipărită. Și în multe cărți sau pe unde mergeai, tot vedeai poză cu ea, sau dacă te uiteai în cărți de istorie, vedeai răscoala din 1907. Și cred că așa era pe toată lumea. Și s-a făcut cu mai mulți ani în urmă să ajung la Paris și am fost la muzeul la Louvre și să vezi ce e interesant. Știți care era pictura la care erau cei mai mulți oameni și nu puteai, câteodată așa era de aglomerat, că nu puteai să ajungi să o vezi. Știți care era? Gioconda. Și atunci nu m-am gândit că nu m-a dus capul. Dar acum m-am gândit, de ce toată lumea s-a dus să o vadă, dacă toți au văzut-o de când erau copii și s-au săturat, că doar atâtea poze au văzut de numai. De ce? Era miracolul acela al realității. Era vraja aceea de a fi lângă ceva real, nu închipuit. Dar dați-mi voie să vă spun, așa este biserica. Te rogi acasă, te rogi pe stradă, te rogi la mașină, te gândești la Dumnezeu, dar toate sunt fotografii. Când vii la biserică, e ca atunci când stai în preajma acelei picturi. Este un anume miracol, un anume mister. Ești lângă ceva real. Și când a decis Dumnezeu să-L ajute pe om, deși s-ar putea să nu fiți de acord cu ce urmează să declar, când a hotărât Dumnezeu să-l ajute pe om, a făcut un loc de întâlnire cu el. Edenul a fost primul oraș din istoria omenirii și prima biserică din istoria omenirii. Ne spune Scriptura că venea Dumnezeu în răcoarea zilei și se întâlnea cu omul. E foarte simplu să găsești înlocuitori la, să zicem așa, la ajutorul lui Dumnezeu. Dar sunt înlocuitori. Dacă te uiți să vezi pictura răscoala din 1907 și să pui așa mâna pe pânză, să simți porozitatea vopselei de ulei, sau dacă izbutești să te duci să stai să te uiți la pictura lui Gioconda, nu poți să pui mâna pe ea pentru că e protejată
dar să te uiți atent, să vezi acolo urmele pensulei, în urma cărora rămâne privirea sau rămâne culoarea, puditatea care ieșea din trupul femeii ce stătea ca model. E altceva. Și zice Dumnezeu mai târziu, dacă vreți, decizia mea este să vă ajut, dar ca să vă ajut, să-mi faceți un locaș sfânt. Și făcându-mi un locaș sfânt, voi locui în mijlocul vostru. Amin. Zice, aș vrea să privesc frumusețea ta, frumusețea lui, nu? Când intră aici, ai zice că nu vezi nimic deosebit. Sunt niște scaune, niște o sală mai cât de cât a cătării sau nu, niște geamuri cu câteva vitralii despre care pocăiții vor comenta până la a doua venire a Domnului Hristos. Da, iertați-mă, așa suntem noi, fără minte. Sau vreți să folosesc alt cuvânt? Nu, fără minte. Da. Însă când intri aici, dacă te uiți la un om, la un frate de-al tău, ce ar trebui să vezi? Frumusețea lui Dumnezeu. Și dacă se uită cineva la tine, ce ar trebui să vadă? Frumusețea lui Dumnezeu. Și dacă deschid eu gura, ce ar trebui să auzi? Frumusețea lui Dumnezeu. Și dacă deschizi tu gura, ce ar trebui să aud eu? Frumusețea lui Dumnezeu. Și dacă dau mâna cu tine, ce ar trebui să simt? Frumusețea lui Dumnezeu. Și dacă dai mâna cu mine, ce ar trebui să simți? Frumusețea lui Dumnezeu. Și dacă mă pun în genunchi și te pui în genunchi, ce ar trebui să trăim? Frumusețea lui Dumnezeu. Și lista poate continua. Un lucru cer de la tine, Doamne, dacă ai decis să mă ajuți și îmi dai voie să-ți cer. O dorință am de la tine, Doamne, dacă ai decis să mă ajuți și îmi dai voie să doresc. Aș vrea să locuiesc toată viața în casa Domnului. De ce? Ca să privesc frumusețea Domnului. Și acum mai zice ceva. S-ar putea să fie dureros. Ați citit? Și să mă minunez de templul lui. Intrăm în bisericile noastre, nu vreau să supăr pe nimeni. Intrăm în bisericile noastre, de jos, pe pereți și peste tot, neîngrijire, jeg, fără nicio noimă. De ce să te minunezi? V-aș pune o întrebare. Când a fost făcut templul? Nu, când a fost făcut templul? Cum? Nu-i greu deloc, vi-e frică? Pe vremea lui Solomon. David unde era pe vremea lui Solomon când a făcut templul? Era mort. Și atunci cum se minuna David de templu? Că David a scris psalmul ăsta. Hai că este răspuns în Biblie. Cum se minuna David de templu? Așa este, mă. 10 puncte ai. Sfânta Scriptură spune că lui David i-a dat Dumnezeu din cer planul cu templu. O fost și acolo?
Păi da, da, iară cu mine. Da, se uita la plan. Pune-mă, eu nu pot să pui, seara trebuie o jumătate de oră să pui clipul ăla. Cum? Nu merge. Nu. A, nu, eu nu-ți aici. No, lasă-l, dă-i pași, nu mai pune așa. Se uita la plan. Și zicea, păi, de vin. Să ajung să mă minunez de templul lui. Ia uite ce frumos e. Vezi? A decis Dumnezeu să mă ajute pe mine. Și a decis Dumnezeu să ne ajute pe, să te ajute pe tine. Și primul demers pe care l-a făcut a fost, mă poți deranja în fiecare zi. Și ăsta a luat-o cu deranjul. A zis, acum să știi că nu te las. Și interesant, de această dată, în alte dată s-o cerut altceva, dar de această dată s-o dus la el și n-o zis să-i omor pe vrăjmașii mei, n-o zis dă-mi cinste și slavă, n-o zis, ce a zis, dă-mi o favoare, ce? Să locuiesc în casa ta, să te văd când ești de frumos în frații mei și în copiii tăi. Și peste toate acestea, să mă minunez de frumusețea templului tău. Noi am confundat smerenia cu urâtul. Ne-a învățat cineva că a fi smerit înseamnă să nu faci nimic frumos. Noi am fost învățați să confundăm smerenia cu neglijența. Dacă suntem neglijenți, înseamnă că suntem smeriți. Noi am fost învățați să confundăm smerenia cu lucruri de mântuială. Las că așa trebuie pentru Domnul, nu fală de aia cum au catolici. Așa am fost învățați. Și ne-am crezut că asta e smerenie. Dar asta nu e smerenie. Asta este nesocotire a frumuseții locului de închinare. Așa am fost învățați noi. Ne-am fost învățați că dacă punem un scaun în biserică, trebuie să fie cel mai ieftin, că asta e smerenie. Dacă facem un amvon, trebuie să fie vai de mama lui, că asta e smerenie. Dacă facem un geam, trebuie să fie două. Uite, exact cum zice aici, zice așa. Și să mă minunez de locașul lui. Uite ce frumos. Cum? Amin. Amin. Acum, eu mai am o rugăminte la Dumnezeu, să nu se repete istoria lui David, adică noi să-L vedem numai aici și alții să intre în El. Da, El hotărăște asta. El hotărăște asta, nu? Măcar îl vedem așa. Măcar îl vedem și așa, așa este. Măcar îl vedem. Și să uita El la plan așa. Și acolo erau tot felul de broderii, de lucruri scumpe, cu aur, cu argint, cu alamă, totul era făcut frumos. Și se mina cu ulcele, cu jumătăți de rodi, cu... Și tu gândeai el, vai de mine, dar păi cum o fie asta când e gata? Da? A decis Dumnezeu să te ajute. Dragul meu, deranjează-l. Și spune că ai un dor să fii în casa lui. Și dorul acesta ca să fii în casa lui e determinat de... Astăzi am fost la arhitect și acum am fugă de idei. E pardoseala de la sala de închinare și pe podea sunt, nu mai știu câte sunt, vor fi vreo 10 sau mai multe geamuri de 70 pe 70 pe care umbli și sunt în formă de cruce, ca jos în holul de la parter să fie și lumină naturală. E un hol imens. Și după aia ne-am dat seama împreună cu arhitectul că de sus, unde este cupola bisericii care vine lumină, și prin geamurile de pe pardoseală se duc jos.
N-am mai putut să respirăm când ne-am dat seama de chestia asta, fără să o fi gândit. Că eu am gândit chestia deasupra și el a zis, eu aș pune aici ca din sală să vină lumină jos în holul ăla, să nu fie numai lumină artificială. Și atunci să intri și să privești frumusețea lui. Uite ce frumos e. Nu știu. Poate facem unul mai frumos, nu știu. A decis Dumnezeu să ne ajute. De ce să refuzăm lucrul ăsta? Nu? Timpul cred că a trecut. Mulțumesc frumos, mulțumesc frumos, Cristi. Și uite cum zice aici. A decis Dumnezeu să mă ajute. Cum? Mă va ocroti în coliba Lui în ziua în care am necaz. Mă va ocroti în coliba Lui în ziua în care am necaz. Este extraordinar. Este extraordinar. Nu zice în palatul Lui, nu zice în clădirile Lui ferecate și extrem de păzite, ci duce așa la, duce la o imagine din asta, nu știu cum, încerc să mă folosesc de o expresie a Tatălui meu, poate reușesc să descriu imaginea aceasta a colibei. Când tăia tatăl meu și mama mea, la orice oră din zi și din noapte mergeam acasă, ușa era deschisă. Și cheia era pe din afară, nu pe dinăuntru. Și deja erau de acum oameni bătrâni, cu stâlcu ușa deschisă și cu cheia pe din afară, nici măcar pe dinăuntru. Și pe tată zice, ce nu încui ușa? Și uite la mine, cum să încui ușa? Dar zice, eu tot ce am e afară. Că avea vacă în graș, de vițel, găini, de casă la ce se numește, tot ce am e afară, înțeleg? Așa cumva este imaginea aceasta că mă va ocroti în coliba Lui. Adică în colibă cum să te ocrotească? El tot ce are sfânt și frumos e afară, e universul Lui. Și când mă cheamă în colibă, mă cheamă numai ca să stăm așa cum stau pui sub cloșcă. Chiar zice aici, chiar zice, auzi ce frumos zice. Sub coliu, așa, și mă va ascunde sub acoperișul cortului Lui. Ca niște aripi, adună găina, pui sub aripi, mă va ascunde sub acoperișul cortului. Păi ce acoperiș are cortul? O prelată sau ceva din paie sau ceva? Adică foarte vulnerabil. De ce? Pentru că tot ce e al lui Dumnezeu și liniștea lui Dumnezeu este în creația aceasta imensă pe care a făcut-o. Și eu și cu tine facem parte din ea. Iubiții mei, frați și surori, îi mulțumesc la Dumnezeu că sunt cu voi în seara aceasta. Așa cum vă spuneam, săptămâna aceasta a fost mai complicată pentru mine, că de la agonie m-am dus la extaz și de la extaz m-am dus la agonie. Și 24 de ore am fost în al nouălea cer și după aceea am coborât pe pământ. Dar sunt un om fericit. Și aș vrea să fiți și voi fericiți. Nu se poate, nu se poate mai frumos și nu se poate mai mult și nu se poate mai plin ca să ai încredințarea că Dumnezeu a decis să te ajute. Și primul demers pe care l-a făcut este că a deschis o ușă pe care nimeni nu poate închide, pentru ca oricine vrea să meargă să-i spună ce își dorește și ce-l doare. Iar aici ne spune că David, mergând la el, îl durea un lucru, să fie în casa Domnului. Și vrea să fie în casa Domnului, nu ca să dea coate, să bârfească, să spună, o mai fost de astea în istoria bisericii. Mă sună cineva săptămâna asta și îmi spune că
nu știu care biserică, așa s-a predicat, a venit de la împărăție, că au mai fost de ăștia în istoria bisericii, dar biserica a fost tare și a rămas și gata. Am făcut eu ceva ca să nu rămână biserică, eu fac să rămână. Înțelegi? Deci este... Adică, uneori parcă-ți pierzi și firea sau rostul sau sensul de a gândi, nu? Și zice că nu pentru asta vrea el să lucrească în casa Domnului prorocul David sau împăratul David, ci vrea să lucrească în casa Domnului pentru ca văzându-și frații să vadă frumusețea lui Dumnezeu. Pentru ca auzindu-și frații să audă frumusețea lui Dumnezeu. Pentru ca vorbind cu frații să vorbească frumusețea lui Dumnezeu. Și când toate acestea simțea parcă mă satur de lucrul acesta, apoi zice, și să mă minunez de lucrul frumos pe care mi l-ai dat din ceruri ca să fie și pe pământ. Iubiții mei, frați și surori, fiți binecuvântați de Dumnezeu și fie ca rugăciunea aceasta, oportunitatea aceasta pe care a lăsat-o Dumnezeu cu scopul ca să mă ajute și să te ajute, să o folosim și să aducă mântuirea ta și mântuirea mea. Amin. Amin. Vili, nu cauți o cântare și să închei slujba și să te rogi pentru noi, te rog frumos. Mulțumesc. Cu imnul 361, Voia ta, Doamne. Vindecă, Doamne,
mulțumim, Părinte drag, pentru toate binecuvântările tale. Amen. Îți mulțumim pentru că tu ai decis să ne ajuți. Amen. Ajută-ne pe noi să acceptăm acest ajutor din partea ta. Ajută-ne să fie o realitate prezența ta în viața noastră. Amen. Ajută-ne, te rugăm, cât mai curând să te putem slăvi și să te putem vedea în noul locaș. Amen. Pe care tu ne pregătești. Amen. Îți mulțumim pentru tot ce am luat din mâna ta. Ajută-ne și dăruiește-ne un sabat cu tine. Amin. În numele lui Iisus te-am rugat și îți mulțumim. Amin. Amin. Crist, ai venit cu o foaie să ne cânți o cântare. Hai și cânte-ne ca acum. Aveți și voi cântare? Chiar? Nu o lăsați pe dimineață sau nu mai sunteți aici? Nu? Nu, hai și cânte-ne atunci. Dar sigur că și pozitiv se poate. Numai că cu pozitivul e cam în... Cam. Frații de la Constanța, aveți unde să dormiți? Sunteți cazați? Sigur, da? Da. Stai niște rău, nicio problemă, nu se fără cazul. Veți fi ai mei.
Doamne-s mulțumim să vii curând, în inim te dorim. În orice timp noi vom fi, ori câți ani vom trăi, mereu te vom iubi. Flori și bucurii revarsă acum din harul tău ceresc, și prin necazuri sau dureri să lași tu mângâieri, să tori în inim dor. Doamne-s mulțumesc să vii din noi vom fi, mori câți ani vom trăi, mereu te vom iubi. Doamne, te așteptăm să vii, să-ți cântăm. În orice timp noi vom fi, ori câți ani vom trăi, mereu te vom iubi. În orice timp noi vom fi, ori câți ani vom trăi, doar tu și noi vom fi, tu și noi. Amin. Amin, amin. Mulțumim frumos, mulțumim. Te așteptăm și dimineața să cânti. Dimineața te ascultă mii de oameni, în seara asta numai noi. Să vedem ce program. Bine, bine, Domnul să fie cu voi. Ne mai cânti și tu, Cris, una sau? Nu? Vă doresc o seară plăcută în continuare. Dacă mâncați de cină, să aveți poftă bună și să vă cadă cum se cade. Odihnă plăcută și vă aștept dimineața la ora 10 la școala de sâmbătă. Domnul să fie frumusețea și binecuvântarea noastră. Amin. Cum? Pentru mine avem, ce capitol avem, Edi? 30. Nu? 29 a fost. Dar dacă ați mers cu un capitol mai înainte, vă primim, doamnă profesor, înseamnă că sunteți sârguincioasă. Cântăm Domnul e bun și apoi cu dragul lui Dumnezeu ne despărțim.